Știi care este cel mai mare mit legat de legea atracției universale, din cauza căruia există foarte mulți sceptici? Ei bine, vom afla astăzi împreună din acest videoclip, așa că hai să-i dăm drumul! Salut! Eu sunt Bianca și pentru că îmi place să trec direct la subiect, o să-ți spun care este mitul. Mitul este că nu trebuie să faci nimic. Pur și simplu stai pe canapea, vizualizezi și pică din cer tot ce-ți dorești. Asta înseamnă legea atracției universale, nu? Nu! Nici nu-mi dau seama de unde a apărut chestia asta că dacă folosești legea atracției, gata, nu mai faci nimic. Stai efectiv în casă și te aștepți să-ți bate direct la ușă prințul pe cal alb. Dar există foarte mulți oameni care cred asta și chiar un comentariu de la un astfel de personaj pe TikTok, un comentariu foarte agresiv: voi vă așteptați să pice totul din cer, nu mai merge nimeni la muncă, toți suntem nu știu cum. Un astfel de comentariu m-a făcut să-mi dau seama că sunt mulți oameni care cred asta și am hotărât să fac acest video să spulberăm odată pentru totdeauna acest mit. Și când avem de face cu legea atracției universale, avem de făcut niște acțiuni. Nu pică nimic din cer. Îmi pare rău dacă cineva avea speranța asta, însă e foarte important să înțelegem că acțiunile noastre arată de fapt adevăratele noastre intenții. Când vine vorba de legea atracției universale, nu e vorba de orice acțiune, ci acțiunea inspirată, care e cu totul altceva față de acțiunea forțată pe care noi avem obiceiul să o facem. Revin imediat la asta. Vreau acum să mai stăm un pic pe partea asta cu acțiunea arată adevărata ta intenție. Noi oamenii spunem multe lucruri, dintre care multe sunt minciuni. Cea mai frecventă minciună este atunci când suntem întrebați ce faci, cum ești și noi zicem bine, deși nu suntem bine. Spunem asta pentru că noi considerăm că persoana cealaltă nu o să ne înțeleagă sau poate o să ne critique sau poate n-avem chef pur și simplu să explicăm și atunci zicem bine. Dar e o minciună. Așa că vorbele noastre nu trădează întotdeauna ceea ce se întâmplă în interior. De exemplu, eu pot să spun că vreau să slăbesc, vreau să fiu fit, gata, vizualizez pătrățele. Și apoi când prietenii mă cheamă la alergat, căci le-am zis că vreau să slăbesc, eu o să spun, astăzi stau să mă uit la serial. Apoi când vine ora cinei, mă gândesc eu ce să iau și îmi comand un meniu maxi de la ce fast food vrei tu. Păi atunci eu ce-mi doresc? Să slăbesc așa cum zic? Sau să nu slăbesc, adică așa cum fac? Degeaba zicem noi una că universul vede și ce facem și pe el nu putem păcăli ca și pe prietenii noștri. Așa că da, acțiunile noastre arată adevăratele noastre intenții. Putem zice că suntem plini de iubire, de bunătate, vreau dragoste în viața mea, că eu sunt plină de așa ceva. Și apoi când mă duc în stradă și văd un cuplu, zic, sigur o înșală, sigur e cu el din interes, sper să se despartă. Sau mă uit pe Facebook și, uite-te la ăla, uite-te la aia. Unde e iubirea aia și bunătatea de care vorbeai și pe care voiai să o atragi în viața ta? Acțiunile noastre ne definesc. Vorbele, din păcate, pentru unii nu au nicio valoare. Vorbele sunt goale. Așa că acțiunile pe care le întreprindem legate de legea atracției sunt foarte importante. Trebuie să existe o congruență între ceea ce gândim, ceea ce simțim și ceea ce facem. Există și cazuri în care faptele noastre coincid cu gândurile noastre și vorbele noastre. De exemplu, spun că vreau să fiu un pictor. Sau poate părinții mi-au băgat asta în cap. În fine, spun că vreau să fiu un pictor de succes. Și atunci eu mă trezesc în fiecare dimineață la 6 și pictez. Pictez toată ziua.
Gândurile mele sunt în acord cu faptele, cu acțiunile mele. Însă, eu în interior mă simt nasol. Când pictez, mă simt frustrat. Simt că, de fapt, nu sunt așa de talentat. Simt că abia aștept să vină pauza. Nu-mi place ce fac, mă enervează, mi se pare că nu-mi iese, că e urât și am o stare de nervi, de frustrare, de neputință, de dezamăgire. Degeaba sunt în acord faptele mele cu gândurile mele. Dacă starea mea emoțională este cumva proastă, sunt șanse foarte mari să nu ajung acel pictor de succes. Când însă gândurile noastre și emoțiile noastre sunt pe același film, adică sunt atrasă de, ce exemplu să-ți dau, de un sport și visez toată ziua. Am văzut când eram mică la televizor patinaj artistic și m-a atras așa tare, îmi doream să fac. Oi, simțeam pasiune, mă duc în fiecare zi la antrenament, vreau, mă gândesc numai la patinaj, simt o atracție, o pasiune, faptele mele au legătură numai cu patinajul, mă trenez mereu, pac. E bine, în cazul acesta, sigur vei avea succes. Nu se poate, dacă ești pasionat și muncitor, să n-ai succes. Există acea congruență între fapte, gânduri și starea emoțională. Și acum să discutăm despre acțiunea aceasta inspirată. Știi că legea atracției universale are 3 pași. Ask, believe, receive. Ask, adică să ceri clar ceea ce dorești. Believe, să crezi, aici e partea emoțională, că tu chiar poți să ai lucrul pe care îl ceri. Și 3, receive, să primești calea care să te ducă în acel punct în care îți dorești să ajungi, da? Asta primești. Calea, drumul. Nu primești Ferrari-ul direct în garaj. Ar fi frumos să fie așa, dar îmi cer scuze, am fost nevoită să iau o pauză, că am avut niște musafiri neașteptați și s-au auzit pe fundal bum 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 uși. Dar am revenit și vom continua să vorbim despre lucrurile pe care le primim ușor. Dacă ai primi așa dintr-o dată un Ferrari sau altceva, crezi că ai aprecia cu adevărat? Noi, oamenii, avem tendința să apreciem lucrurile pentru care muncim mai mult. Gândește-te, dacă îți cumperi o pereche de pantofi de 100 de lei și una de 1500 de lei, de care vei avea mai multă grijă, pe care o vei curăța mai des, pe care o vei ține în cutie. Evident că perechea scumpă. Nu din cauza că este scumpă, ci din cauza că nu poți să-ți cumperi oricând o pereche mai scumpă. O pereche de 100 de lei, dacă o strici, mâine te duci și ții alta. Însă 1500 de lei, parcă n-ai dat chiar așa. Și așa suntem noi. Nu apreciem lucrurile ușoare. Așa că legea n-ar avea nicio valoare dacă ne-ar da tot ce vrem așa, pac. Mai ales că atunci, pentru că suntem oameni, sigur am face prostioare de genul să ne dorim și să vizualizăm lucruri pe care nu le dorim cu adevărat, doar ca să-i facem în ciudă la X, Y, Z sau să ne răzbunăm pe cineva. Ceea ce nu este ok. Așa că legea, așa cum este ea, eu cred că este foarte bună. Și acum să revenim la acțiunea inspirată. Asta e o parte pe care mulți nu o cunosc. Mulți au impresia că totul trebuie să fie greu. Viața trebuie să fie grea. Să muncești trebuie să fie greu. În relații e greu. Te sacrifici, trebuie să suferi. Totul e greu. Trebuie să suferi mereu. Așa e viața. Nu voi intra aici în amănunte de ce pentru mulți viața este așa și de ce nu este ea de fapt așa. Ideea e că legea ne încurajează să luăm niște acțiuni care ne fac să ne simțim bine. Acțiuni inspirate. O acțiune forțată este atunci când, de exemplu, mergi la școală sau la facultate, la un curs pe care nu îl suporți. Și stai acolo o oră, două, cât durează și te gândești numai la cum vei ajunge acasă și vei face orice altceva, aștept să treacă cât mai repede, te uiți la ceas din 5 în 5 minute și ți se pare că a trecut o eternitate, te plictisești, nu mai reziști, te forțezi efectiv să stai acolo. Aceasta este o acțiune forțată care nu va atrage cele mai bune rezultate. Însă, o acțiune inspirată este, de obicei, atunci când te simți în starea de flow. Știi cum e starea de flow? E atunci când faci ceva și efectiv uiți
de trecerea timpului. De exemplu, că acum câteva zile eu am lucrat la un e-book și am zis că stau o oră pe calculator. Și apoi s-a făcut 4 dimineața. Și mă gândesc, cum? Simplu, pur și simplu, pentru că îmi plăcea ce făceam, mă uitam, citeam, scriam, aranjam, mă interesa subiectul pe care lucram. Timpul a trecut foarte repede, am uitat de timp, am uitat de spațiu, am uitat că mi-e foame, am uitat de orice. Eram total atrasă în total absorbită în acea acțiune. Cam astea sunt acțiunile inspirate. Îți vine așa natural, nu forțat. Nu știu, uiți de tot, pur și simplu e 100% concentrat în momentul prezent, angrenat în acțiunea pe care o faci. Cred că e clar de ce într-o acțiune forțată te simți nasol și de ce într-o acțiune inspirată te simți, wow, creativ. Wow, te simți că ești unde trebuie. Asta este acțiunea pe care ne-o dorim dacă vrem să lucrăm cu legea atracției universale. Acțiunea aceasta inspirată care ne face să ne simțim cu adevărat bine. Pentru că sunt și acțiuni care ne dau impresia că ne simțim bine. De exemplu, când acăpărăm o discuție și vorbim, dar acolo nu e vorba de acțiune inspirată, acolo de obicei simțim nevoia să atragem atenția asupra noastră că, nu știu, nu ne simțim prea importanți sau dorim să evadăm de niște sentimente nasoale, da? Așa e și când bei sau când te uiți ore în șir la televizor. Atunci tu nu ești în flow, atunci tu pur și simplu evadezi, scapi de niște stări nasoale. Ok? E important să înțelegi diferența dintre aceste două. Când ești în flow, de obicei creezi ceva, faci ceva, uiți de timp, uiți de tot. Când practici escapismul și faci ceva ca să scapi de altceva, te vei simți totuși altfel, nu te vei simți inspirat, nu te vei simți energizat. Are sens? Lasă-mi un comentariu dacă nu înțelegi ceva. Revenind la acțiunea inspirată. Cum ne dăm noi seama că este vorba de astfel de acțiune? De obicei, simțim în interior o tragere. Îți vine pur și simplu o idee dintr-o dată, o inspirație de moment. Intuiția ta te cheamă. Îți apare așa o idee. La o petrecere, de exemplu, vezi pe cineva și ceva din interior îți spune du-te și vorbește cu acel om. Nu e ceva logic, nu e ceva intelectual, nu e un plan, nu e ceva planificat, că stai și te gândești, ok, ce pas să iau? Pasul 1, pasul 2, pasul 3 pentru a-mi atinge scopul. Nu. La o acțiune inspirată, de obicei e vorba de ceva spontan. Pur și simplu îți vine să faci o chestie și nu știi de ce. Acest vlog vine dintr-o acțiune inspirată. Ți-am spus, pur și simplu citeam comentariile la un videoclip, am văzut omul acela care mi-a lăsat comentariul ăla că gata cu munca, aș putea să vă pice din cer. Și atunci mi-a venit mie o idee. Băi, uite, asta e cel mai mare mit despre legea atracției universale. Că îți pică lucrurile din cer? Hai să fac un vlog despre asta. N-am stat eu cu orele să caut un subiect pentru vlog, să fac documentare, să cercetez, să aflu, băi, ce să zic, ce să filmez. Pur și simplu mi-a venit. Și de fapt așa îmi vin mie toate ideile pentru toate videourile pe care le fac. Am sute de videouri pe TikTok și majoritatea au venit așa. Dintr-o chestie am văzut ceva și mi-am dat seama că acel ceva poate fi transformat într-un video util. E foarte interesant. De asta eu, când filmez un video, nici nu știu dacă unul va fi super urmărit sau unul va fi așa urmărit. E foarte aleatoriu pentru că eu nu stau înainte să fac planuri, să calculez, oare cum o să prindă video ăsta, oare ce ar prinde bine. Pur și simplu iau momentul când îmi vine acea acțiune inspirată, când simt inspirație de moment, când mă trage intuiția într-o parte, eu mă duc. Nu stau să mă gândesc, da dacă nu merge, da dacă nu pot, mă bag. Și asta e foarte important, să-ți asculți intuiția. Pentru că dacă pierzi prea mult timp și nu acționezi imediat, mintea ta, asta care încearcă să te țină în zona de confort, în siguranță, o să-ți scoate la iveală nesiguranțele și o să zică, da, tu vrei să faci cursul ăla, dar dacă o să fie prea greu, dar dacă nu o să te descurci, dar dacă ceilalți sunt mai pregătiți ca tine și tu te faci de râs. Nu ascultăm mintea conștientă, ne ascultăm intuiția, ne ascultăm inspirația de moment.
și facem acea acțiune inspirată, care, așa cum am mai zis, în cele mai multe cazuri ne face să ne simțim bine. Există și cazuri în care simțim frică înainte de a face acțiunea inspirată. Asta înseamnă că noi ieșim din zona de confort. Și asta e foarte bine. Cred că știi deja că dacă tu îți dorești mai mult de la tine și de la viața ta, e important să faci și tu mai mult. Și e nevoie să ieși din zona de confort și da, îți va fi și frică. E ok. Asta nu înseamnă că acea acțiune inspirată nu e inspirată. Depășește-ți frica și după aceea, crede-mă, vei intra din nou în starea aceea de flow. Începutul va fi greu, apoi și eu amând foarte mult înainte să filmez un vlog, înainte să scriu un e-book, înainte să fac orice lucru de genul acesta. Însă îmi depășesc frica și apoi uit de frică, uit de timp, uit de spațiu, de tot și mă concentrez 100% pe ceea ce fac și îmi place și mă simt așa energizată și creativă și așa îți dorești să te simți și tu, că atunci cu siguranță vor ieși lucruri bune. E important să spun și că acțiunile inspirate nu vin din sentimente negative. Dacă faci ceva din ură, din frustrare, din nervi, acelea nu sunt acțiuni inspirate. Când îți vine să distrugi mașina unuia care nu știu ce ți-a făcut, aceea nu e o acțiune inspirată. Chiar dacă îți vine așa din moment, nu, acolo e o impulsivitate și poate ar fi mai bine să iei o foaie de hârtie, să scrii acolo toate frustrările, să eliberezi acea energie negativă, da? Acțiunile inspirate în principiu ne fac să ne simțim bine și au legătură cu scopul nostru. Da? Cei 3 pași. Cerem, credem și primim. Acțiunile care ne apar, acțiunile inspirate, au legătură cu ceea ce am cerut. Nu cred că ai cerut de la univers un dosar penal, așa că nu ai de ce să faci acțiunea aceea de a distruge mașina iubitului care te-a înșelat. Ok? Deci e foarte important să înțelegem ce e o acțiune inspirată și de fiecare dată când avem acea chemare lăuntrică, fie că e spre a vorbi cu o persoană, fie că e spre a ne înscrie la un curs, la o nouă experiență, fie că e despre a citi o nouă carte, a urmări un film, a crea ceva, lasă-te ghidat de acea acțiune inspirată. De fapt, eu așa am ajuns să vorbesc despre aceste teme în general, să le studiez, să le folosesc, aceste metode. Tot dintr-o acțiune inspirată mi-a venit într-o zi, pur și simplu în cap, un film despre care îmi spusese o prietenă cu mulți ani în urmă. Când mi-a spus, ea nu m-a interesat și ani de zile mai târziu, dintr-o dată mi-am amintit de acel film și l-am urmărit. Și de acolo parcă s-a schimbat totul, am avut unele așa revelații și am început să studiez mai mult și uite-ne câțiva ani mai târziu aici vorbind despre niște lucruri pe care dacă mi le-ai fi spus acum 7 ani, nu te-aș fi crezut și n-aș fi înțeles. So, trust your gut. Ai încredere în intuiția ta. Dacă vrei să înveți cum să o dezvolți, voi posta zilele acestea un video pe TikTok, dăm un follow, Bianca Bojan. Și dacă îți dorești să înveți niște metode practice, de fapt, hai să nu zicem metode practice de activare a legii atracției universale, sunt niște metode care să te pună în spațiul corect din punct de vedere energetic. Adică tot știm să alegem ceea ce ne dorim, da? Știm să vizualizăm, medităm, scriem pe foaie de 10 ori vreau aia, vreau aia, vreau aia și totuși de multe ori nu se întâmplă asta. De ce? Căci avem niște blocaje subconștiente. Poate nu credem cu adevărat că merităm acel lucru. Poate nu credem că îl putem obține sau că există. Sau poate există anumite lucruri în noi care ne blochează fără ca noi să ne dăm seama. În acest scop, eu am creat o provocare. Va începe aproape de o lună nouă. Evident că vom ține cont de energiile din jurul nostru și voi anunța mai multe în viitor. Însă, cine dorește să participe la provocarea mea de activare a legii atracției universale, să-mi lasă un comentariu sau să-mi scrie pe Instagram sau pe e-mail, pentru că încep preînregistrările și în funcție de câte persoane vor fi,
voi decide mai departe exact sub ce format va fi acest challenge, această provocare, da? Care se adresează doar persoanelor care au puțin habar despre legea atracției universale. Nu o să explic eu ce este și așa mai departe. O să fie mai mult chestii practice. Bun? Te țin de a elibera acele blocaje din noi, energetice și, bun, vom lucra și cu credințe limitative. Da. Cine e interesat să lase un comentariu. Cam atât despre acțiunea inspirată, despre cel mai mare mit despre legea atracției universale. Da, lucrurile nu cad din cer. Da, acțiunile noastre ne definesc de fapt. Ne definește ceea ce facem, nu ceea ce am zis că vom face. Acțiunile ne arată adevărata intenție, așa că e important să ai o congruență între ceea ce zici, ceea ce gândești, ceea ce faci și, în mod ideal, ceea ce simți. Atât. Dacă le pui pe astea la punct, crede-mă, viața ta se poate schimba cu adevărat și o să vezi și tu, privind înapoi, că o să rămâi mască, câte lucruri s-au întâmplat. Eu am un vision board pe care l-am făcut, sincer, doar ca să fie, pentru că l-am ascuns, nu l-am văzut cum ar fi fost bine să-l văd, pentru că nu voiam să-l vadă și alte persoane. L-am ascuns, nu prea am avut o tangență cu el, l-am și făcut când eram destul de supărată și întâmplător mi-am amintit de el și am văzut că multe lucruri de acolo au devenit realitate. Și chestii abstracte, să zicem, și chestii materiale și chestii ce țin de stare emoțională. Și am rămas așa, zic, băi, eu nici nu mi-am dat seama când au venit lucrurile astea și nici nu m-am bucurat parcă pentru ele, pentru că mi se părea normal să le am, chiar dacă cu 6 luni înainte mi s-ar fi părut ceva wow să le am. Și am rămas așa, poate să fac un video și despre Vision Board, ce s-a adeverit de acolo, pentru că e foarte interesant. Bun, eu l-am făcut cu speranța că o să se îndeplinească, dar știi cum e, toți suntem sceptici un pic și eu am pus acolo ce mi-a venit și am uitat de el. Și după aia am avut așa un moment din ăla, băi, chiar sunt îndeplinit, băi, sunt îndeplinit și aia. Băi, nici nu mi-am dat seama că scopul ăsta pe care acum l-am îndeplinit, acum un an mi se părea ceva super mega wow și super greu să ating asta și acum mi se pare, da, sigur, normal că am chestia aia. So, da, eu zic că funcționează legea atracției universale, da, sunt mulți factori care o influențează, însă sper că astăzi ți-am lămurit unele dintre întrebările pe care le puteai avea. Dacă mai ai întrebări, lasă-mi un comentariu, dă-mi un subscribe, dă-mi un like dacă ți s-a părut util acest video, dă share prietenilor tăi, că și ei merită să tragă în viața lor lucruri pe care și le doresc și ne vedem data viitoare pe canalul meu de YouTube. Mulțumesc de vizualizare, ciao!